Slavă lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Estera, capitolul 4, versetul 1. Mardoheu își sfâșia hainele când află ce s-a întâmplat, ce se petrece. Și merge în mijlocul cetății și strigă-te mare. Reacția lui, am văzut asta ieri, se datorează un lucru care el îl are. O comoară care el poartă în vasul de lut. 2 Corinteni 4:7. Comoara aceasta o purtăm în niște vase de lut. Dar n-am citit încă mai departe, m-am oprit aici. O să ajungem și la ce zice versetul ăsta mai departe. Dar cunoștință, lumină cunoștințe lui Dumnezeu într-un vas de lut determină cum reacționează și cum se comportă acest vas de lut. Deci, oricum suntem vase de lut, suntem limitați, suntem fragili, dar trebuie să avem grijă de un lucru. Trebuie să avem grijă că acea comoară care este în noi să nu fie întuneric. O să citesc ce zice Domnul Iisus. Uneori nu avem grijă că lumina care este în noi, cunoștința, nu avem grijă să nu fie întuneric. Hai să citesc un text. Domnul Iisus spune așa, în Luca 11, 34. Luca 11, 34. Zice așa. Ochiul este lumina trupului tău. Dacă ochiul tău este sănătos, de fapt, hai să citesc mai întâi Matei 6. Matei 6 cu 23, scuze. Poi ne întoarcem la Luca. Zice așa. Matei 6, 22. Ochiul este lumina trupului. Dar dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău va fi plin de lumină. Dar dacă ochiul tău este rău, tot trupul tău va fi plin de întuneric. Așa că, ascultă aici ce zice Domnul Iisus. Zice așa. Așa că, dacă lumină, fii atent ce zice aici. Dacă lumină care este în tine este întuneric, cât de mare trebuie să fie întunericul acesta. Dacă lumina care este în tine este întuneric. Se poate întâmpla să credem că avem lumină, dar lumina care o avem de fapt este întuneric, este ignoranță. Acum este clar, când deja l-am primit pe Domnul Iisus, am primit lumina legată de mântuire, iertarea păcatelor, de pocăință. Dar nu înseamnă că am primit lumină pentru tot. Altfel, nu ar fi existat acest pasaj care spune, chiar să-l citesc pentru tine, hai să citesc Filipeni 3, 15. Gândul acesta de a să ne sufletească pe toți care suntem desăvârșiți. Și dacă în vreo privință sunteți de altă părere, te întreb, se întâmplă că creștini mântuiți, născuți din nou, care îl iubesc pe Domnul, în anumite privințe, să aibă păreri diferite? Cum să nu? De ce există denominațiuni până la urmă? Și de ce în denominațiuni ai curente? Păreri diferite.
Ok? Dar, în anumite privințe, zice, și dacă în vreo privință sunteți de altă parte, Dumnezeu vă va lumina și în această privință. Deci, versetele ca acestea nu ar fi existat dacă faptul că ești mântuit înseamnă că ai primit toată lumina. Nu. Ai primit lumină în ceea ce privește starea ta de păcat, nevoia ta de un mântuitor, pocăință și lucrurile, să zic, de bază pentru mântuire, dar nu înseamnă că ai primit lumina pentru tot. Și atunci se poate întâmpla, fiind mântuit, în anumită privință, într-un anumit domeniu, lumina care crezi că o ai să fie întuneric. Bineînțeles, nu ne place să auzim astfel de lucruri. Personal, cred și astăzi există lucruri, există privințe unde lumina mea este întuneric. Cu alte cuvinte, unde ceea ce cred că știu nu este asta, e ignoranță. Dar lucrurile unde cred, poate greșesc, dar cred că am primit lumină, sunt despre aceste lucruri care vorbesc. Unde am semn de întrebări sau, cum să zic, unde cred că am lumină, dar nu sunt sigur, de obicei prefer, sau chiar când împărtășesc, zic, ok, asta e ceea ce cred, dar nu sunt sigur, s-ar putea să fie altceva. Dar în anumite privințe, pentru că dacă aici zice, în anumite privințe, dacă sunteți de alte păreri, Dumnezeu vă va lumina. Înseamnă că în părerile respective, nu în păreri respective, în privințele respective, în loc de lumină deocamdată e întuneric. Și Dumnezeu trebuie să dea lumină. Am luat timpul să citesc aceste versete doar să-ți arăt acest adevăr. Lumina cunoștinței lui Hristos este o comoară, care o purtam în vas de lut. Dar trebuie să avem grijă. Și acum o să mă duc la Luca 11. Luca 11 și 34. Ochiul este lumina trupului. Dar dacă ochiul tău este sănătos, tot trupul tău este plin de lumină. Dar dacă ochiul tău este rău, trupul tău este plin de întuneric. Înseamnă, ea seamă, asta vreau să zic, ea seamă, dar ca lumina care este în tine să nu fie întuneric. Din nou, ea seamă, adică fii atent, observă, studiază că lumina, adică ceea ce crezi că e așa, ea seamă să nu fie întuneric. Pentru că în momente de adversități este lumina care este în tine care poate face diferență. Nu vasul de lut. Nu noi, nu forța noastră, raționamentul nostru, intelectul nostru. Nu. Nu asta poate face o schimbare. Poate schimba ceva. În anumite situații unde intelectul nostru, raționamentul nostru are locul lui și face lucruri extraordinare, nu neg asta. Dar sunt momente unde toate astea sunt depășite. Și doar lumina cunoștinței lui Dumnezeu poate face diferența. Problema este, oare luăm seama că lumina care este în noi nu este întuneric? În anumite privințe. Vreau să-ți dau un exemplu simplu. Că așa am învățat unele lucruri pe pielea mea personal. Da? În mintea mea, după ce m-am mântuit, am zis, gata, sunt copilul lui Dumnezeu și ascultând anumite predici sunt foarte motivaționale, așa, da, sunt copilul lui Dumnezeu.
sunt copilul împăratului, sunt protejat de Dumnezeu, tralala, tralala, ok. Sunt deasupra, tot întunericul e sub picioarele mele, știi? Chestii de genul ăsta. Și eram convins că, uite, acum că sunt cu Dumnezeu, tot ce înseamnă puterea întunericului nu mă poate atinge. Da? Asta era lumina care o aveam, că era un mare întuneric, pentru că nu e adevărat. Nu pentru că ești copil al lui Dumnezeu, întunericul nu te atinge. Știu că ce este al lui Dumnezeu este protejat și cel rău, dar nu înseamnă că nu ești atacat. Nu înseamnă că nu ești încercat. Cine este mai Fiul lui Dumnezeu decât Fiul lui Dumnezeu, el însuși Iisus? Cel rău nu s-a deranjat să zică, ești Iisus, nu te ispitesc. Nu vin împotriva ta. Nu. A venit. Și dacă a venit la Iisus, o să vină și la urma și lui Iisus. Dar eu aveam o lumină care e întuneric. Ziceam, nu, acum, tot ce înseamnă puterea întunericului, n-am cum să mă atingă. Sunt copilul lui Dumnezeu, m-am întors din faptele moarte ale lumii, tralala, tralala. Aveam lumină în ceea ce privește mântuirea mea. În ceea ce privește raportul sau relația sau acțiunea care poate întuneric împotriva mea, în acea privință, lumina mea era întuneric. Cunoștința mea era ignoranță. Mardohei a fost un om smerit. Și cere de la noi să fim smerit, că după 5 ani, 10 ani, 20 de ani în biserică, să putem recunoaște că în anumite privințe, ceea ce era lumina de fapt era întuneric. Ceea ce credeam că era cunoștință de fapt era ignoranță. A trebuit să într-o dimineață v-am mai povestit, să mă trezesc și întunericul să mă lovească din plin la propriu și la figurat. Nu mai intru în detaliu. Să nu vă plictisesc. Dar când acest lucru s-a întâmplat și nu mai puteam să mă rog și nu mai puteam să citesc Biblia și simteam o opresiune extraordinară care se putea și simți fizic că mă sufoca. Am început să-mi pun întrebare, dar stai puțin. Ceea ce zice Biblia nu e adevărat? Nu, nu e vorba că ceea ce zice Biblia nu e adevărat. E adevărat, doar că ochiul tău nu a perceput corect anumite lucruri care le spune Scriptura. Ce zice Domnul Iisus? Dacă ochiul tău, organul de percepție, dacă este corect, ai lumină. Dacă nu este corect, percep greșit. Și ceea ce crezi că este lumină, ceea ce crezi că este cunoștința, de fapt, este ignoranță. Ochiul meu, percepția mea, înțeles greșit anumite lucruri din Scriptură. Dar știi, eu nu mi-am pus această problemă la început. Prima mea îndoială nu a fost, Glenn, poate n-ai înțeles bine tu Scriptura. Nu, prima mea îndoială a fost, dar oare ce zice Scriptura e adevărat? Oare tot ce am citit, oare este așa? Păi dacă e așa, de ce se întâmplă așa? Dar vezi, nu mi-am pus problema. Glenn, oare ai înțeles bine tot? De ce? Pentru că ca oamenii ne este mai ușor mereu să dăm vina pe altcineva. Chiar dacă e vorba de cuvântul lui Dumnezeu, chiar dacă e vorba de Dumnezeu, o facem subtil, dar o facem. Nu, cuvântul lui Dumnezeu era bun, era adevărat. Dar ochiul meu, cum am perceput anumite lucruri, am perceput greșit. Am perceput și priceput greșit, așa că în acea privință, lumina din mine, de fapt, era întuneric. Mă opresc aici, încerc să mă opresc la, ai văzut, să mă încadrez la 15 minute și bonusul o să fie spre sfârșitul săptămânii, dar
să luăm seama că în anumite privințe lumina noastră să nu fie întuneric. Dumnezeu să te binecuvinteze.